trecul tău. El da, boss. Alo. Și nebunul de Teo. Nebunaticul de său. Am filmat și eu, să dați subscribe la canalul meu, vi-l las în descriere. Florine, hai, n-ai odată. Gata, ai schimbat cu... Ce ai făcut? I-am schimbat parola. Bă, Un glonț, bă, deci un singur glonț, un singur pumn, dacă îmi da să mor. Are că recuperăm înapoi pe Ghost. Da. Bă, de un... dai... Da, dai bani și lui Ghost. Nu da, încă nu da, încă nu da, că îi dau un ban lui Ghost. Îi dai un ban? De ce? Hop. Ce frăză. Bă, dai un ban lui Ghost. Și cum e? Un ban? Și numele lui ăla. G-H-O-S-C. Display is not banned. Nu are bani. Ba dai, ba na, dar numele lor e scris rău. Ma uite cum îl cheamă. În mine nu dați. Dacă vei stați AFK. I-am dat eu un ban. Lui Ghost. Aha. Bă, ce naiba? Tu erai ăla de lângă mine. Care eu să AFK s-ar putea să nu dați în mine. Eu să AFK, dar vouă vă arată că nu o să. Ca mod, ca să vă arată că nu o să. Bă, deci tu dacă vrei poți să intri foarte ușor la LSPD, nu? Nici nu arată punctul că l-omorâși. Că mă omorâși. Cum dracu, mai ai, trăgeam în tine ca de prostul. Eu? Nu ăla. Fac echipă cu tine, Florine. Dă-i, Florine, rupe. Ai lag. Nu e AFK, eu îl văd când aleargă. Bă, eu sunt cu tine, Florine. Facem echipă noi doi, tâlpeli. Să duce în apă. Eu stau în spate Bă, aici. alimul tău! Nu știu. Bă, du-te, bă, frate, n-aveți voie. Dar n-aveți voie, frate, cu jet hair. M-a prins fraierul. N-are voie cu jet hair, vezi că puteți să luați kick de la mine. Ba, mai am puțină viață. Mă nimeri și mai am puțină viață. Era să le iau pe ăla, dar mi-a dat kill prost. Un glonț dacă mai dă cineva. N-are cum. Vote map. Ce să facem? Dați la tenis, bă, haide la tenis. Bă, dar a intrat Ghost. Nu, bă, jucăm cu toate.